partea minei m-a surprins scriind o cerere de scoatere de la întreținere pe perioada verii. Eram în bucătărie, știi, la măsuța aia împletită. Nu știu cine dracu acoperise cu mușama o verzuie stropită toată cu căpșune, vișine, buruieni. Domnule președinte, subsemnatul Rotring, cu domiciliu în apartamentul 188, dar fiind că în parcursul lunilor iulie, august, voi fi plecat în orașul Peterborough, din Middle England. Toate detaliile astea le dădeam de hotărâul președintelui de bloc, rost de curiozitate și de un cancer la faringe. Dacă nu-i ziceam ce și cum, nu mi-ar fi aprobat cererea mea. De ce să mă crup de el la buzunar dacă nu-i dădeam informații care ar fi crescut prestigiul imobil? Mai ales după 15 iulie, încolo, când canceroșii, paraliticii, ciupercoșii sau pur și simplu grașii atunci conta informații. Atunci se vedea cine și cât știe, cine are putere. Nu mă duceam la Peterborough, normal. Și mai până în satul Căpruța, județul Arad. Dar dacă ar fi mărturisit adevărul, președintele ar fi putut bănui că odată la 2 săptămâni mă întorc la domiciliu să mai gust din civilizație. Aha, sigur. S-o crezi tu că în felul ăsta i-aș fi ținut pe vecin cu ochii pe ușa mea și gata cu spargerile. Ei țin sub observație doar cele 2 intrări ale blocului. În scopul ăsta erau angajați cu o ora, o jumătate de Bergambin în ora. Nea știu că Relu Streche, Nea Cioacă și Tanti Lapșă. Nea știu că totdeauna cu ochii roșii, totdeauna sfârșit, dar îmbrăcat și șmecherește, stătea de planton la intrarea din față. Pe el îl puteai cumpăra ușor cu 20 de lei sau cu 2 mere roșii. Cu el, dar la distanță de 2 metri, se găsea Tanti Lapșă, un soi de mumie într-un capot din stofă cu prune. Fie iarnă, fie vară, o vedeai în același capot, lipită cu aracet de zidul blocului. Bănuiesc că pe timp de iarnă își monta pe dedesubt un sutien îmblănit. Altminteri, cum ar fi rezistat cu fofoloanca dezvelită în crivăță? Chiloți mă îndoiesc că purta, nu părea gelul. Nu avea rost să o saluți. Ai dat bună ziua, ar fi însemnat să o deconspiri. Cine știe ce conspirații la adresa blocului și-a fi putut pune în cârcă. La intrarea din spate, deși unii spuneau ieșire, făceau de straj Relu Streche, un vlășgan cu cap plec, însă politicos, și Nea Cioacă, țigan spornilor, care era de fapt il capo di tutti i capi. Comandant de pluton, o inteligență administrativă dată în aia măsii. Așa. Ziceam că unii locatari vorbeau despre ieșirea din spate, iar nu despre intrare. Pentru că se bârfește încă pe coridoare despre cuplul ăla de la 7 al de turban. El pleca la 7:30 spre fabrica de lapte, unde era manipulat. Lua liftul din fundul coridorului și cobora în spate. Se asigura că sunt acolo cei 2 observatori îi dădea liftul bangăi și o lua către ieșirea din față, de-a lungul coridorului de la parter. Acolo saluta și mergea în stația de troleibuz, așteptându-și porumbița care ieșea prin spate.
ducea la CFR, era naș. Asta o avantaja. Uneori lipsea de acasă 2 zile la rând și îi zăpăcea pe urmăritori. Chestia a funcționat vreo 3 ani. Tot timpul ăsta, doar el era trecut la întreținere. Ca să mai deruteze vecinii, îi lipsea nevastă sa, își chema 2 surori în vizită. De fapt, trăgeau chefuri pe muzică de Ileana Sărăroiu, să creadă lumea că e burlac zenate, că schimbă femeile ca ciorapi. Nea Cioacă s-a prins de schemă de-abia după 1 an jumătate. Și asta numai datorită lui Tanti Neamșa, care a luat binoclul furat de Relu Streche în armată și și-a făcut bivouac în balconul unei prietene din blocul de vis-a-vis. De acolo a bunghit că cele 2 pațachine nu făceau decât să-i spele și să-i calce cămășile coiosului de turban. Ce să-ți spun? Ăla dormea cu foalele în sus pe canapea, în timp ce alea 2 roboteau pe romanțele sărăroaice. Dacă nu te îndeamnă dorul, rece mândru ți amorul. Etena. De parcă lui Turbanca îi făcea mare lucru. Văzuse ea Tanti Leapșa cum se chinuia beata femeie. Desuri de toate culorile, jartiere roșii, sutien dantelat, la culoare, ba și pustiere de care se cagase por jardier. Domnule, mare chestie din locul de infanterie. Îi zărise până și ionelul lui Turban, care era cârțeava de la aspiratorul ei. Se plângea! Dar se plângea cât ai zice pește. Geaba se găznea, Madame Turban, cu gurița ei rotundă, cărnoasă, formată după megafonul cu care anunța sutele de minute întârziere ale trenurilor. Ionelul se fâstâcea, se fofila și plăr. Se punea cu botul pe labe să se holbeze la sitcomul la serviciu. La serviciu. La serviciu! Mult și-a mai făcut inima rea Nea Cioacă pe țeapa primită. Mai ales că Turbanca nu era chiar de lepădat. Avea un fund de granit cu suspensii mamă-mama. Când cobora treptele, bucile ei nu se hâscâneau, ci valsau de-a drept. Așa că fac cererea cu pricina pentru a repara imaginea profesională serios avariată a administratorului nostru, dar și ca să mă feresc de binocul lui Tanti Leapșa. Pentru că orice bloc din jur se poate transforma într-un bivouac. După 55 de ani, orice român devine vânător de munte. Cei din mijlocul Bărăganului alcătuiesc o subspecie numită vânător de bloc. Ca și cocoșelul de bloc, găinușa de bloc, etc. Cererea mă va scăpa și de păcatul ubicuității. Pentru că Relu Streche și Nea Știucă, plătiți fiind în pierdură de ovăzi și malți, după ani de uzura pancreasului, au ajuns să se contrazică privitor la intrările și ieșirile mele. Am fost acuzat astfel în ședința Asociației de Locatari ținută pe spațiu verde din fața alimentarei că într-o zi de Sfânta Miercuri am ieșit la ora 8 din bloc și prin față și prin dos. Nea Știucă și Relu Streche se jurau pe cei mai sfânt, Stella Artois. Fiecare măzărise de la postul lui de observație. Ora asta e chiar strigător la cer. Cât eu niciodată nu mă ridic din pat mai devreme de ora 10. E drept că după fusul orar din Peterborough, atunci e exact ora 8. Dar la naiba,
Atunci abia mă ridic din pat. Cu boxerii, cu coșați de erecție. Cu durere de șale. Și cu o durere de șale care nu mă lasă să-mi descarc vezica la toaletă aflată la distanță de 2 camere. Tanti Leapșa, eu tot am zis că nici așa nu-i bine. Exact ca la femeile cu țâțele mari. Te doare șalele de mor. Dar e bine ca cocoșelul și țâțișoarele să fie mai mici decât blehăite. Drept urmare, le-am bătut obrazul lui Neaștiucă și lui Relu Streche. Să n-aibă ei parte de Stella Artois în veci, că aia se bagă numai la bodega raiului.